Unii așteaptă un an pentru un concediu în care să evadeze. Eu zic că trebuie să aștepți doar sfârșitul săptămânii. Hai să spargem rutina și să fim spontani. Trăiește-ți viața acum, n-ai nevoie de concediu, ci doar de un weekend mai lung și de un bilet de avion. Cine știe unde te va duce? Calimera! Am aterizat pentru prima oară în Atena, în orașul zeilor. Haideți cu mine! Și zeii ni l-au scos în cale pe Jordan, șoferul nostru, primul atenian cu care facem cunoștință, un om care are o singură filozofie de viață: fericirea. I try to be happy every day. I'm working hard, but I go every day for swimming and play racket. This is life for me. I'm very happy. Athens is 100% viva la vida, yes. Piața Sintagma, aici, în inima Atenei, de unde puteți ajunge foarte ușor în orice punct turistic, dar nu înainte de a admira ceremonialul de schimbare a gărzii din fața clădirii Parlamentului. Cred că sufăr de sindromul turistului nerăbdător. Aș vrea să văd totul acum. Și am ce. Atena e un muzeu în sine. Până și mersul cu metroul devine o călătorie în istorie. Și dacă n-ai un ghid cu tine, se găsește un atenian binevoitor să te ajute. Încerc să-l urmăresc, dar nu mă pot concentra. Până una alta, turismul e precum dragostea. Ambele trec prin stomac. E trecut deja de ora prânzului, așa că trebuie să mâncăm și vreau să mănânc mâncare autentică grecească. Am primit recomandări despre restaurantul Bayraktaris. Restaurantul Bayraktaris este unul dintre cele mai vechi restaurante de aici din Atena și mai mult de atât, am avut plăcuta surpriză să întâlnesc foarte mulți români care lucrează aici. Ce au în comun regina Spaniei și Naomi Campbell? Exact, un prânz delicios la Bayraktaris. Aici bucătarul nu stă ascuns în spate, ci e pus în vitrină. Și e român, dar îi nebunește pe greci cu propria lor specialitate: gyros. A nu se citi șaormă, pentru că nu are nicio legătură. Patronul restaurantului este un grec simpatic și modest, iar managerul o româncă, Gabi. Calimera! Bine ați venit! Bine v-am găsit! Iată ce ospăț am aici pe masă. Toate sunt mâncăruri grecești. Da, specialități. Specialități grecești. Ce e aceasta? Deci asta se cheamă bifteck special. Carne de vită și de oaie. Și aici e ardei iute, mi-a zis un pic mai Deci devreme. ardei iute, roșie prăjită, ceapă Roșie prăjită, și pita care este specială. Aici ce? Asta este gyros doner. Gyros doner. Da, aici? Gyros hirino, deci de porc. Hirinoa de porc, da. Cum se zice în grecește poftă bună? Kalioris. Calioresi. Calioresi. Recunosc, nu am cea mai bună pronunție în greacă. Nu e o problemă, se găsește mereu cineva să te corecteze. Suntem în piața Monastiraki. Monastiraki. Monastiraki? Pentru tine. Mă plimb pe cea mai veche stradă a Atenei, Adrianu. Aici, în cartierul Placa, să știți că s-au perindat mulți artiști, s-au turnat multe filme și în continuare putem admira expoziții și putem întâlni artiști la orice pas. Aici nu alegi tu galeria în care să intri, ci ea te alege pe tine. Așa am cunoscut creațiile unor artiști greci și un pian și una din melodiile mele de suflet. Killing me softly with this song. Sper că tabloul ăsta nu se referă la mine. Sigur ar prefera alt gen muzical. La instrumentul lor tradițional, buzuki.
cât cred grecii în extraterestri, dar sigur adoră farfuriile zburătoare. Trăiesc intens fiecare clipă. Iubesc cu foc și dansează de parcă nu există ziua de mâine. Să dansezi din senin în centrul orașului pare o nebunie. Pentru mine pare o sârbă oltenească, dar e mult mai complicată. Are 12 pași și este un dans tradițional din Creta. O frumoasă grecoaică se oferă să mă ajute și o să vă dați seama că nimic nu e întâmplător dacă vă spun cum o cheamă. Zoe, adică viață. Și ea o trăiește. Viva la vida! În prima zi am simțit vibrația și energiile Atenei la prima vedere, la prima atingere. Abia astăzi o cunosc cu adevărat, cu ajutorul lui Akis, ghidul nostru, cel mai român dintre greci și cel mai grec dintre români. Un atenian care ne descoperă orașul pas cu pas. Am ajuns în centrul Atenei, în leagănul civilizației și spun asta pentru că avem aici alături unele dintre cele mai frumoase clădiri culturale, educaționale din lume, aș putea spune. Despre ce e vorba? E vorba de trei clădirea lui Ciller, unui mare arhitect care a reconstruit Atena după ieșirea din 400 de ani de turci, să le da cultura ce o merita Atena, fiind capitala culturii. Deci, în spatele nostru, pe stil doric, se află biblioteca. În continuare, pe un alt stil, stilul ionic, cel mai frumos, stilul feminin, fiindcă stilul doric e stilul masculin. Este în centrul orașului Universitatea, reprezentând științele deasupra, ca oamenii, și în continuare după universitate, Academie. Sunt o mulțime de magazine celebre aici, tot felul de branduri. Ce stradă e asta? Alexandra, scuza-mă, Așa? n-am atâta carduri la mine ce meriți tu, fiindcă suntem în cea mai comercială stradă la Atenei, strada lui Hermes. Nu avem tip de shopping și nici bani suficienți, așa că mergem la Acropole direct, nu? Mulțumesc! Orice coloană spune o poveste. Toate templele ascund legende ale Olimpului. Să cuprinzi Atena cu mintea nu-ți ajunge o viață, dar rămite un weekend. Akis știe asta și ne ia ușor. Mai întâi ne învață ce înseamnă să fii grec. Nu e doar o cetățenie sau o origine, e o stare. O stare de evoluție spirituală continuă. Forumul Roman, Forumul Roman. biblioteca lui Adrian, a doua cea mai importantă bibliotecă, după aceea lui Alexandru cel Mare în Alexandria, și în mijlocul ei, bineînțeles, un smotin. Ne-am continuat drumul și am urcat spre dealul Areopagus. Spuneai tu, Akis, că aici predica Sfântul Pavel. Și nu numai, Și nu numai. toți filosofi tari, cum e Socrate, Platon. Exact. Aici se ridicau, se vorbeau la mii de oameni în lipsa microfonului și difuzoarelor, ca să le dau idei, ca să aibă ce votat în seara. Akis, dacă aici se adunau atenienii liberi, care își spuneau opiniile, se consultau, putem spune că aici a început democrația? Exact în zona aceasta, de aici pornește democrația, iar acolo este renumită Agora ateniană, plină de magazinele și de templele lor, dar în același timp, între cumpărătorii atenienii vorbeau, conversau și așa se desfășura democrație. Astăzi, din Agora, ceea ce a rămas este un singur templu, templul lui Phaestus. Cei 4 stâlpi care le vedeți încoace erau 4 giganți care aparau zona. În spatele celor 4 stâlpi era altarul zeului necunoscut. Dacă vă pregătiți să urcați pe Acropole, nu uitați să vă luați pălăria, pentru că aici, mai ales în mijlocul verii, e foarte cald. Dați-vă eventual și cu o cremă cu protecție solară și mai ales încălțați-vă comod, sport, pentru că urcăm totuși pe o stâncă. Și am ajuns la Acropole, adică orașul din vârf. Și vă dau un sfat. Înainte de a urca, încercați să aflați de la un ghid preferabil cum trăiau grecii în urmă cu 2000 de ani, despre cum trăiau clipa și cum slăveau frumosul. Închideți ochii, imaginați-vă și apoi deschideți chiar deasupra Atenei. În spatele nostru se află templul Erechtion. Zi bine, Akis?
perfect. Ceea ce vreau să arăt este că în spatele nostru sunt cariatidele. 6 coloane sub forma unor femei frumoase care susțineau acoperișul. Și am ajuns la Partenon, templul dedicat zeiței Atena, prezent în toate vederile orașului cu același nume. Imaginați-vă câte legende se ascund aici. Și nu o să vi le spun eu. Acest loc se descoperă individual, cu spiritul și abia apoi cu mintea. De aici de sus, de la umbra zeilor, zărim pe pământul Atenei un alt templu și o arcadă la intrarea sa. În urmă cu mii de ani, această arcadă era una dintre cele mai bine păzite din Grecia. Pe de o parte era cetatea eroului grec Tezeu, de cealaltă parte era orașul lui Adrian. Erau prevăzători și liberi cugetători. Cele două calități ale atenienilor de atunci, dar și a celor de acum. There is a 24 hours life in this city. Life doesn't stop in Athens. So here in Athens you have so many opportunities to live your Many life. opportunities, many opportunities for any age, even for the elderly people and for the young people as well. Cel mai frumos apus în Atena se trăiește pe muntele Lycabettus. Și aici o să las cuvintele deoparte. Imaginile vorbesc. M-am trezit de dimineață cu noaptea în cap, dar am meritat. Sunt acum pe feribot, am o priveliște superbă și ne îndreptăm spre cele 3 insule grecești din apropierea Atenei, Hydra, Poros și Aegina. Inevitabil trebuie să te trezești în zori, altfel riscam să pierdem vaporul. Nu știi niciodată când capitanul are o problemă și ajungi tu să fii la comanda navei. Capitan Alexandra e la bord, aveți încredere în mine. Insula artiștilor. Aici poți veni cu barca sau cu feribotul, nu cu avionul, iar dacă vrei să te plimbi, mergi pe jos sau închiriezi un măgăruș. Sunt Poros, o insulă mică aproape de Atena, unde sunt doar vreo 4.000 de locuitori și din câte se vede multe scări de urcat. După aproximativ 2 ore de mers pe mare, am ajuns în sfârșit pe insula Aegina, o insulă faimoasă pentru fisticul care se produce chiar aici și nu numai. Hey! You want to try? Yeah. Când au trecut 3 zile? Nu știu. Mai vreau încă 3 zile? Categoric. Dar poate într-un alt weekend, când sper să mă însățiți și voi. Cultură, civilizație, istorie, distracție și voie bună în câteva cuvinte. Atena înseamnă Viva la vida! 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 Viva la vida!